Bine, vom începe cu cei mici. În această ordine. Deci, la categoria clasele 1-4. Locul 4 a obținut domnișoara Zenga Jacqueline. Bravo! Aceeași categorie, locul 3, Udovița Lucian Adrian. E sigur de acolo. Traia! Locul 2, Ațigan Zlatca. Carasa. Eric Carasa. Carasa, Eric Carasa. Primul loc la categoria clasele 1-4 a obținut unul Maliș Marian. Bravo, bravo. Dacă nu era tablă, nu aveai ce să duci. Ok. Acum o să rog pe domnul Colintiv, dacă dânsul vrea să rămâneze premiile pentru categoria clasele 5-8. Eu o să vă ajut doar cu ultimele și asta, da? Unde este mai bine? La categoria clasele 5-8, începem tot cu locul 4. Locul 4 este obținut de domnul Moldovan Nicolae. E mai greu așa. Locul 3, domnul Udovița Ivan. Trebuie să remarcăm și faptul că doi frați au obținut locul 3 la categorii diferite. Și la mai mare. Și locul 2, Beul Gheorghe. Care a pornit atât de hotărât încât eram convins de la locul întâi. Sincer. Felicitări. Așa. Da, da. Înțeles. Aia s-a tot de loc de 5. Bă, superbă. Și primul loc la categoria clasele 5-8, domnul Bunea Mildra. Vedem mai bine, nu? Așa sună programul. Da? Felicitări. Iată, cumva, Itorii, nu? O să loc la categoria Open Senior, de domnul Rușu, dar la Open Senior, locul 4 a fost obținut de Marian Zlatco.
Bravo, felicitări. Locul 3, domnul Tomoneanț Iacov. Cu mult noroc. S-a arătat locul 2 din așa. Adică l-a scăpat de jos pe adversar în ultima partidă, pentru că trebuia să-l bată clar. Dar e un caracter foarte modest și nețin bun în toate. Locul 2, Golfiță Samir. Cel mai norocos dintre specialiști. Și primul loc la Open Senior, domnul Popa Ghiță Marius. Deja am auzit informații despre dumneavoastră, că sunteți un șahist consacrat. Dobra, cine s-a abținut să participe. Băiatul, de la Sfântit că e consacrat. Dar unde e Dobra? Nu l-am văzut asta. El ca soțul. Vă mulțumim și acum o să rog domnul Rătran să-i amâneze o diplomă de mulțumire domnului Bolitiș Mihai. O ucinicărie de mine și mare. Organizarea și arbitrarea concursului. Domnul Bolitiș Mihai, mulțumesc. Că se dea Dumnezeu să mai vegheați și coordonați asemenea acțiuni și să aveți și dumneavoastră pe să vă mulțumesc. Vrem să organizăm până în vara acestui an un concurs la dumneavoastră, un alt concurs. Și sper că veți fi la fel de iminoși și de prezenți ca și la competiția care s-a încheiat acum. O să vă aducem ceva oaspeți, să nu vă speriați, chiar dacă sunt jucători consacrați. Important este să ai cu cine să te înțelegi, să ai jucători de valoare la care să te raportezi, pentru că progresul nu vine decât în lupta cu cei mai buni, cu cei mai slabi. M-ar interesa un concurs pentru copii, aici să facem, pentru că aveți mulți copii și valorile lor sunt poate mai mari decât ale noastre ale adulților, dar un lucru este ce? Carașova revine în lumea șapte. De oaspeți și vă ascultăm. Și acum vreau să n-am diplomă, vreau să mulțumesc domnului Matea pentru ingenioasă și inspirată modalitate de a organiza acest concurs. Și să vă lansez cea mai interesantă invitație. Poftiți la protocol. Ce vă să vedeți acolo, doamnă dumneavoastră, dar vă urez poftă. V-aș mai ruga frumos dacă se poate să facem o poză de grup. Da. Poză de grup, în Casa Uniunii sau aici în interior, undeva unde să se... Așa. Dă-i mă la automat, face o clișee.